Bună ziua tuturor! Stimată doamna Power, am o deosebită plăcere să vă urez un bun venit în Republica Moldova. Statele Unite ale Americii au demonstrat întotdeauna sprijin și prietenie strânsă cu Republica Moldova, iar vizita dumneavoastră în Moldova, prima vizită la cel mai înalt nivel al conducerii USAID, este o dovadă foarte clară în acest sens. Apreciem mult asistența financiară și suportul pentru dezvoltare care a fost oferit Republicii Moldova în ultimii 29 de ani prin USAID și alte agenții guvernamentale ale Guvernului American. Acestea sunt estimate în valoare de peste $1 miliard SUA în ultimii 29 de ani. Oricine călătorește prin țara noastră va observa obiecte mari de infrastructură marcate cu mesajul USAID din partea poporului american. Vedem acest mesaj pe sisteme de aprovizionare cu apă, frigidere pentru produse agricole, pensiuni turistice sau vinării. Dar sunt schimbări importante pentru țara noastră care nu pot fi marcate cu postere. Am în vedere reformele importante susținute de USAID de-a lungul anilor, cum ar fi reforma regulatorie, care a simplificat enorm viața antreprenorilor din Moldova, reforma justiției, transparența sistemului financiar, dezvoltarea sistemului educației, susținerea presiei independente și a proceselor democratice. Sunt domenii întregi ale economiei care de-a lungul timpului primesc suport, consultanță și finanțare pentru anumite activități din partea Agenției SUA pentru Dezvoltare. E vorba de agricultură și procesare agricolă, IT, textile, industrii creative, producerea mobilei, sistemul bancar și alte industrii. Faptul că aceste proiecte vor continua și se vor înmulți înseamnă că fiecare cetățean al Moldovei va avea oportunități mai bune de a învăța, de a prelua practici și know-how, de a se dezvolta profesional și de a-și lansa afaceri. În cadrul întâlnirii de azi cu doamna Power, am discutat despre consolidarea continuă a cooperării noastre bilaterale. Salutăm lansarea strategiei USAID de cooperare pentru dezvoltarea țării pentru anii 2020-2025, care își prezintă viziunea pentru un nou parteneriat cu Guvernul Republicii Moldova și care are drept scop realizarea a două obiective de dezvoltare: consolidarea democrației participative și creșterea economică durabilă. Salutăm și lansarea unui nou program USAID de 5 ani, Activitatea tehnologiilor viitorului, care vizează creșterea competitivității sectoarelor ale tehnologiei digitale și a comunicațiilor din țara noastră. Acest program este o dovadă semnificativă a unei abordări receptive a asistenței USAID în Moldova. Bazându-ne pe realizările investițiilor USAID în Moldova, sunt sigură că aceste proiecte sunt o oportunitate atât de a consolida realizările de până acum, cât și de a dezvolta noi proiecte în sprijinul eforturilor de dezvoltare ale Republicii Moldova. Vă mulțumesc! Bună ziua tuturor! Vă mulțumesc foarte mult, doamnă prim-ministru, și bună ziua tuturor! Sunt atât de bucuroasă să fiu aici, în Republica Moldova. Este prima dată în țara dumneavoastră frumoasă și mă bucur foarte mult că Republica Moldova poate fi prima țară în care vin prima dată în Europa de Est în calitate de administrator al USAID. Vă mulțumesc pentru primirea călduroasă din partea doamnei prim-ministru Gavriliță, din partea doamnei președinte Sandu și din partea moldovenilor pe care am avut ocazia să-i întâlnesc în ultimele zile. Sper că doamna prim-ministru îmi va permite pentru un scurt moment să mă opresc și să menționez exemplele remarcabile a poporului moldovean care le-au demonstrat lumii în ultimul an.
Unii dintre voi poate ați auzit sau citit că democrația este în retragere pe plan mondial. Într-adevăr, în unele țări, libertățile au fost în declin pentru timp de 15 ani, dar pare că cetățenii moldoveni nu au primit acest mesaj. Ideea că cumva democrația și regresul democratic, deci că democrația este în pericol și regresul democratic este noua normalitate, nu a fost acceptat de cetățenii acestei țări. În schimb, ei au venit în forță să ceară un sfârșit corupției înrădăcinate și regimului oligarhic și să susțină lideri care au o agendă care urmărește reforme ambițioase. După cum știți, președintele Biden a menționat aceasta și a apreciat aceasta în discursul său la adunarea generală a ONU, menționând eforturile poporului de aici care își dorește democrație. Revitalizarea democrației este esențială pentru abordarea provocărilor comune pe care le întâlnește lumea astăzi. Și ceea ce se întâmplă aici, în Republica Moldova, este un punct luminos al democrației. În timpul întâlnirilor mele cu doamna prim-ministru și doamna președinte Sandu, am discutat despre agenda de reformare a guvernului, inclusiv acele eforturi de a elimina corupția din sectoarele privat și public și de a consolida conexiunea între instituțiile guvernamentare și cetățeni. De asemenea, am discutat despre reforma sectorului justiției, care este o prioritate pentru acest guvern. Calea înainte va fi plină de provocări, este întotdeauna când cineva vrea să facă schimbări pe termen lung, dar mesajul meu de astăzi, în întâlnirile mele de câteva zile cu sectorul privat și societatea civilă și jurnalismul, este că Statele Unite va fi alături de cetățenii Republicii Moldova. Vom vedea ce tipuri de suport putem să oferim, de susținere pentru a fi în aceeași linie cu Guvernul Republicii Moldova, în timp ce toate instituțiile acestei țări încearcă să susțină aceste eforturi promițătoare care sunt în curs de dezvoltare. Concentrarea guvernului pe investițiile în sistemul de digitalizare și mă bucur că doamna prim-ministru m-a ajutat astăzi să lansăm un nou proiect și pentru că noi împărtășim concentrarea pentru potențialul sistemului digital care poate crea noi oportunități, în special pentru tinerii din Moldova. De asemenea, dorim să impulsionăm creșterea economică. Am ajutat în ultimii ani să creăm primul parc digital în Republica Moldova, care a generat mii de locuri de muncă. Am ajutat vinificatorii din Republica Moldova să găsească noi piețe de desfacere. Am avut oportunitatea să gust vinul moldovean aseară și, într-adevăr, are potențialul de a fi inclus în sistemul de exporturi în întreaga lume. Aceste inițiative demonstrează cât de strâns este parteneriatul nostru. Din 1992, deci USAID a investit mai mult de 1,7 miliarde de dolari în Republica Moldova pentru a crea industrii mai competitive și de a consolida administrațiile locale. Dar credem că acum avem oportunitatea de a merge și mai departe. Prin USAID, deci am fost în stare să oferim mai mult de jumătate de milion de doze de vaccin și să oferim circa 7 milioane de dolari în ajutor direct în perioada pandemiei și nu pot să evidențiați îndestul importanța de a profita de disponibilitatea acestor vaccinuri pentru că sunt destul foarte importante, nu numai pentru sănătatea cetățenilor, dar pentru toți noi,
pentru comunități, chiar și în Statele Unite. Și vaccinarea este de asemenea necesară pentru reînvierea economică, chiar și aici în Republica Moldova și pe plan global. Suntem toți conectați prin economie și cât mai devreme fiecare țară va trece peste acest prag de 70% de persoane vaccinate, atunci vom ține drumul spre prosperitate și bunăstare. Aștept cu nerăbdare să cooperez cu dumneavoastră, doamnă prim-ministru, și cu doamna președinte Sandu în maja acestor eforturi de reformare. Și așteptăm să o vedem pe doamna președinte la summitul pentru democrație găzduit de președintele Biden, unde vom avea oportunitatea să auzim despre progresul Republicii Moldova, anticorupției și consolidând instituțiile democratice, dar de asemenea să auzind mai mult de care sunt necesitățile Republicii Moldova sau ca alte țări să poată susține eforturile democratice aici. Este o onoare să mă aflu aici, vă mulțumesc pentru primire și transmit respectul meu pentru cetățenii Republicii Moldova care s-au ridicat și au cerut o schimbare, au cerut o reformă și au luat în mâinile proprii democrația. Vă mulțumesc foarte mult! Doamna Gavrniță, o întrebare vine chiar la acest subiect, dar suntem în perioada, în apropierea sărbătorilor de iarnă. Vă rog să ne spuneți dacă în această iarnă vom avea un pirc de Crăciun. Vă mulțumesc pentru întrebare. Vom veni cu informații adiționale când vom avea această informație. Se cunoaște? Pentru că anul trecut deja era anunțat, anul mai trecut deja era anunțat. Georgeta Blanar de la Publica TV. Doamna Gavrniță, dacă puteți, vă rog să ne spuneți, în această perioadă deja este rece afară, toată lumea a început deja să folosească încălzirea. Dacă ați făcut un calcul, cât veți cheltui anul acesta pentru încălzire, comparativ cu anul trecut, desigur? Aveți în vedere eu personal sau da, pentru persoane? Nu am făcut acest calcul. După cum cunoașteți, eu stau într-o gospodărie casnică împreună cu părinții și vom face calculele atunci când va veni factura. Păi de asta și-am întrebat. Știm că locuiți cu părinții și aveți o locuință cumva mai mare. Cheltuielile acum vor fi mai mari. Cum veți face față acestora? După cum am spus, vom primi factura și vom face calculele. Ceea ce este important este că guvernul este alături de oameni în această perioadă, chiar dacă tarifele au crescut. Am venit cu un pachet de susținere care ajută cetățenii atât în mod țintit prin ajutor pe perioada rece a anului. Am crescut și volumul compensației de la 500 de lei la 700 de lei și numărul de persoane beneficiare, dar vom da și asistență pentru volumele de gaze consumate și pentru compensarea creșterii agentului termic sau tarifelor la agentul termic și deci acest ajutor va merge pentru primele 150 de metri cubi consumați și 75% din gospodăriile din Moldova consumă mai puțin de 150 de metri cubi. Deci 75% din toate gospodăriile casnice vor primi compensațiile pentru suma totală și restul pentru primii 150 de metri cubi. Nu ați făcut un calcul, ca să înțelegem. Am răspuns deja că nu am făcut un calcul. Va veni factura și voi face un calcul. Mersi mult! Just on the, we'll do it through your staff and so forth, but we'll do it soon.